Bună! Eu sunt Maria, iar astăzi am revenit cu un nou videoclip. Bine ați venit sau revenit la mine pe canal. Astăzi voi filma un unboxing pentru că tot nu mai aveam eu idei și am zis că de ce. Îmi pare rău dacă se vor auzi și zgomote pe fundal, doar că de fiecare dată când filmez se întâmplă treaba asta și trebuie să amân puțin filmarea. Și de data aceasta, cum trebuie să fac un unboxing, ce spuneam deja, se aud sunete foarte mirobolante. De data aceasta nu voi mai opri filmarea pentru că ar fi prea enervant și mai bine evit să tai prea mult din filmare. În fine, am dat o comandă la Elefant pentru că au avut ei Giga Sale și am zis că merită să las ceva bănuți la ei pentru că voiam niște cărticele și tot am găsit prețuri foarte bune, așa că mi-am zis că a venit momentul să îmi cumpăr câteva cărticele. În cutie se află 8 cărticele. O singură carte este de la o altă editură față de celelalte, în rest toate de la aceeași editură. Și am desfăcut cutia pentru că nu m-am putut abține, doar că nu le-am scos încă din țiple. Țiple. Bun. Să vedem dacă o să și stea. Prima carte pe care o să vă prezint este cartea de la o altă editură față de celelalte, pentru că a fost o alegere spontană să o iau, pentru că nu o aveam în plan, nici măcar nu am auzit de această carte sau de acest autor, dar de ce nu? Cartea se numește N-ai decât să mă citezi, de la Humanitas, de Aubry Malone, cred că așa se pronunță numele autoarei. Este o carte cu diferite glumițe și citate amuzante despre Irlanda, care cred că îmi va prinde destul de bine atunci când voi mai participa la vreun maraton, pentru că are scrisul destul de mare și destul de puțin pe pagină. Următoarea carte este o carte pe care am tot văzut-o pe BookTube, dar și pe Bookstagram și mi-a fost recomandată de câteva ori și nu am luat în seamă această propunere până în momentul în care am văzut-o la reducere și am zis ok, dacă tot nu știu ce să-mi comand, mai bine o iau acum și o să o citesc eu când o să am timp. Și este vorba despre Sabrina, între lumină și întuneric, de Sarah Rees Brennan, cred, de la editura Leda. Toate celelalte cărți sunt de la editura Leda. În sfârșit pot să spun și eu că e editura mea preferată, pentru că înainte aveam doar 2 cărți de la ei și tot spuneam treaba asta, dar acum sunt mai multe. Bun, aceasta este în țiplă și o să încerc să o desfac. Nu mai știu să manevrez mâinile. Ok, nu știu de unde să o desfac. Cam așa arată. Sunt super curioasă ce de fapt cu aceste liniuțe, pentru că nu se vede prea bine, dar de obicei am văzut că genul acesta de liniuțe sunt pentru
paginile cu ilustrații și sunt tare curioasă. Ok, deci nu sunt ilustrații, sunt doar pagini negre. Pe această carte știu că, de fapt, în această carte știu că este vorba despre o fată pe nume Sabrina, surprinzător, știu, de 16 ani, care descoperă tot în perioada aceasta, la vârsta aceasta, legătura dintre lumea reală și lumea magiei și află că face parte și ea dintre aceste vrăjitoare, căci, nu știu, și trebuie să aleagă de ce parte vrea să fie, de partea celor buni sau celor răi, și bănuiesc că despre parcursul ei pentru a-și alege, practic, partea. Următoarele cărți pe care vreau să vi le prezint fac parte dintr-o serie, nu știu de ce am făcut așa, poate emoțiile, pentru că sunt foarte încântată, deși le-am văzut deja, nu am văzut interiorul și nu le-am atins, dacă pot să spun așa, prea mult. Și este vorba despre seria Alegerea de Kiera Cass și am luat primul volum Alegerea, al doilea Elita și al treilea Aleasa. Le-am luat pe primele 3 pentru că eu am o mare problemă în a alege ce să-mi cumpăr. Și spun asta pentru că, de obicei, dacă vreau să-mi cumpăr o carte dintr-o serie, spun și dacă o să o citesc și o să-mi placă. O să am nevoie de volumul 2, așa că îl iau și pe al doilea. Și dacă îl iau eu pe al doilea, n-ar fi păcat să nu îl iau și pe al treilea. Adică, de ce nu? Și, practic, asta este toată faza, că nu pot niciodată să iau doar o carte și trebuie să iau mai multe. Și am oarecum o obsesie pe numerele astea 3 și 5. Dacă îmi iau 2 cărți, trebuie neapărat să fie 3, dacă îmi iau 4, trebuie neapărat să fie 5. Și aș fi putut să-mi iau toată seria, în loc să iau doar primele 3 volume, scârții cutia, doar că nu știu exact dacă o să am chef să citesc toată seria odată și mai bine îmi iau și alte cărți pe care să pot să le citesc pe parcurs. Ok, o să le desfac și pe acestea. Bun, arată mult mai bine așa, arată fantastic. Și aparent avem și un semn de carte cu primele 4 cărticele. Ok. Scrisul este foarte mare, deci cu siguranță se va citi super, super repede. Și tot cade semnul de carte. Ok. Al doilea volum, care are același semn de carte și același format. Nu știu cât de important este să vă arăt fiecare. Nu știu. Și cea de a treia, care are de asemenea un semn cu toate, cu primele 4 volume și același format. Nu știu de ce fac asta, dar arată
foarte, foarte bine împreună și sunt sigură că o să mă bucur de ele și, nu știu, abia aștept să pun mâna și pe celelalte, dar până atunci să reușesc eu să le citesc pe astea. În continuare avem Oceanul care ne desparte de Tahara Mafi, care este de asemenea mai subțire decât m-aș fi așteptat. Nu știu foarte multe, de fapt nu știu mai nimic despre această carte. Am făcut aici o mizerie de nedescris. Ok. Avem un semn de carte cu Asta e povestea noastră, carte pe care am vrut să o comand, doar că am zis că nu-i momentul acum, pentru că o voi citită mai mult spre toamnă, iar pe acestea poate că o să le citesc curând. Scrisul de asemenea este foarte mare și se va citi de asemenea super, super repede. Și am uitat să vă spun că o să vă las pe aici, pe undeva, probabil, sinopsisul de la fiecare carte în parte, pentru că filmez cu telefonul, cu minunata cameră din față și sunt sigură că o să le întoarcă pe dos, așa că mai bine vă pun eu capturi de ecran pe video. Bun, și am ajuns la final. Ultimele două cărticele pe care vi le voi prezenta sunt primele două volume dintr-o serie destul de cunoscută, mai ales în ultimul timp. Abia aștept să apară și volumul 3 și trebuie să apară luna aceasta, din câte știu eu, și anume Spulberă-mă și Eliberează-mă, tot de Tahara Mafi. Am văzut cărțile astea la un preț super bun și stăteam în cumpănă și oarecum și mă gândeam să iau primul volum, să le iau pe amândouă ca să nu trebuiască să-mi fac griji după ce îl termin pe primul. Și cum sunt eu de obicei, ia-le pe amândouă că e mai bine, normal că n-am putut să rezist. Da, o să mă fac de râs că nu sunt în stare să desfac. Cu siguranță am desfăcut foarte nașpa totul, dar... Nu știu, eu nu sunt cu mirositul cărților, nu prea mi se pare ceva wow în chestia asta. Ok, nu știu la care să mă uit prima dată. Ok, am dat de un semn de carte cu... seria Emblema Eternității. Parcă am mai văzut seria asta pe undeva, dar nu mai țin minte exact pe unde. Semne de carte. Binevenite! Când aveam nevoie de ele, unde erau? Ok, o să vă arăt și scrisul, care din punctul meu de vedere este destul de mare. Și cel de-al doilea volum. Okay. Care are și acesta un semn de carte cu Spulberă-mă, pentru că, de ce nu? Foarfeca și cutia care este goală. Este foarte greu să le aranjez un pic înainte de a cădea peste tot. Sper să
nu fi stricat ceva, să nu fie filmat iarăși ceva prost, că o să nebunesc. Mai ales la editat, pentru că trebuia să postez astăzi și abia acum postez. Sper că o să postez tot astăzi. Acestea sunt cărticelele, 8 cărticele scumpe și drage. Nu știu cum să vi le arăt fără să le scap. Ok, nu pot. Sunt incapabilă de așa ceva. Ok. Sper că se văd destul de bine. Normal că sunt pe dos și... Opa! Cam așa arată. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Eu am fost Maria și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!